Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi nu o să mai vorbim despre nicio mașină, astăzi o să vorbim despre cum mi-am luat eu țeapă de la un prieten foarte, foarte bun și cum am ajuns prin Italia fără niciun ban și m-a lăsat amanet pe acolo. Bun, înainte de toate nu uitați să dați și voi un follow contului meu de Instagram, Mihaila Ștefan Vlog, găsiți link în descriere, postez chestii destul de amuzante, nu uitați să verificați site-ul Samsar Auto. Să vedeți câte locuri au mai rămas libere pentru Bora, unde puteți să donați, mai sunt 9 locuri libere. Cred că lumea a donat ieri și astăzi, însă cine a donat prin contul bancar sâmbătă și duminica nu primesc donațiile decât de pe aplicația MyBCR sau ceva genul. Mâine după ora 12 cred că o să primesc donațiile din weekend și din nou mâine o să actualizăm, să vedem câte locuri au mai rămas și cred că marți, miercuri, joi încolo ar trebui să dăm mașina, să facem live și să facem extragerea pentru Volkswagen Bora. Și acum hai să vă explic cum am rămas eu amanet prin Italia. M-a lăsat un prieten acolo, mi-a spus că mă ia la el. Eram și eu mai tânăr, îmi căutam de muncă și vă dați seama, să plec în străinătate era o oportunitate pentru mine, se făceau bani mulți pe timpul ăla. Și na, am rămas pe acolo fără niciun ban și era să ajung boschetar. Dar haideți să începem cu începutul. Dacă videoclipul va ieși foarte mare, am să fac două părți. Azi o parte, mâine o parte. Totul a început când am împlinit eu 18 ani. Eu mai fusesem în Italia, mai fusesem pe dincolo înainte să fac 18 ani, dar fusesem cu procură de la maica mea, cu un unchi de-al meu, lucrasem pe la pădure unde am avut primul accident cu motorul, de mi-a rupt un picior și operații și șuruburi și o grămadă de complicații. Și a doua oară când am plecat din țară a fost la 18 ani. Un prieten de-al meu foarte bun de la țară, Șutu, avea porecla, îl cunoaște o grămadă de lume de pe la mine, de pe la țară, de pe acolo. Plecase în Italia și eu tot țineam legătura cu el. Și la un moment dat i-am zis, bă, nu găsești și mie ceva de muncă, nu ai loc și pentru mine pe acolo, că na, în țară e nașpa și nu mi-ar strica să am și un serviciu prin Italia. Ținând cont că el câștiga foarte bine acolo, lucra în construcții. Eu nu știam meserie, nu știam nimic, i-am zis să-mi caute să fac materiale la oameni, saraul, no. Ca orice om sărac, ca orice om care nu are o situație bună. Pur și simplu la țară eram un om sărac, bine, nici acum nu sunt un om bogat, sunt tot un om sărac. Bă, și zice, mă, deocamdată nu știu nimic, dar între timp, dacă aud ceva sau dacă este loc la mine unde lucrez eu, cu cea mai mare plăcere o să te iau la mine, lucrez, stai cu mine. Na, o grămadă de vrăjeală din asta. Bine, vrăjeală, o grămadă de chestii, de vorbe aruncate în vânt, că mă ajută, că mă ia, că nu știu ce. Într-un final, peste vreo lună de zile, mă sună prietenul ăsta al meu și zice, bă, Ștefane, uite, e nevoie de un om, de un saraol, să facă materiale la oameni pe aici, te plătește destul de bine, dacă vrei, uite, poți să vii la mine. Și zic, da, frate, cum să nu, uite, când vrei tu, eu și vin. Și zice, bă, problema este că trebuie să vii zilele astea, cauți un autocar, să vii cât mai repede. Și zic, bă, problema e că eu nu prea am bani. Bă, împrumută-te și tu la cineva, că îți dau eu când ajungi aici să-i trimiți înapoi până când iei banii, îți dau eu, nu-i nicio problemă, te ajut eu și chestii de genul ăsta. Și zic, bă, n-am la cine să mă împrumut, lumea era săracă pe vremea aia. Zic, bă, uite, cunosc eu pe cineva care face Italia și pot să vorbesc cu el. Dacă îmi dai tu împrumut acolo, îi zic că mă aduci până în Italia, vorbești și tu la telefon unde să mă aducă și îi spui că îi dai restul de bani. Dau eu 60 de euro cât am acum și restul de bani îi dai tu când ajung acolo la tine. Și zice, da, fratele meu, cum să nu, nicio problemă, te ajut eu. Tu nu mă găsește pe cineva să te aduc aici și îți plătesc eu drumul când ajungi. Și zic, no, bine, hai că o să mă duc să vorbesc cu băiatul ăla, să vedem dacă mai face curse de Italia și dacă ei spun că îi dau eu 60 de euro aici în țară și dai tu 90 de euro când ajung în Italia. Da, bun, mă duc, vorbesc cu băiatul ăsta care face transport România-Italia și zic, bă, uite, eu trebuie să ajung în Italia la un prieten de-al meu, nu am decât 60 de euro, dar nu e nicio problemă că îți dă băiatul ăla când ajung acolo în Italia. Uite, vorbești cu el la telefon să nu zici că te mint sau că mă duci până acolo degeaba. Îl sun pe prietenul ăsta al meu și zic, bă, uite, am găsit, dar confirmă tu că îmi dai banii când ajung acolo, unde trebuie să ajung și, nu, mai multe detalii. Ea vorbește la telefon cu băiatul ăsta și ăsta îi spune, uite, trebuie să mi-l aduci în Milano și zice ăsta o adresă prin Milano pe undeva. Zice, îți dau eu nicio problemă, îți dau eu restul de bani aici, îți dau cu 20 de euro în plus, numai să-l aduci, că, na, îl iau și pe el la muncă, îl ajut și pe el, nu are, în România nu are cine să-i dea, dar nicio problemă că îți dau eu banii aici, îți dau cu 20 de euro în plus. Ok. Și peste două zile urma să plec în Italia. No, au trecut ăștia două zile, mi-am făcut bagajele și peste două zile am plecat la Italia. Băiatul ăsta care făcea transport era angajat al unei firme care făcea transport România, Italia, Austria,
și Spania, Germania și Spania, ceva genul, nici nu mai știu. Și din Italia el se ducea și în Spania. Ok, îi dau ea 60 de euro, ne punem la drum. No, și când intrăm în Italia, îmi spune șoferul, bă, să-l sun pe prietenul ăsta al tău, să-i spui că în câteva ore ajungem în Milano. Dau să-l sun pe prietenul ăsta al meu, fiind foarte de dimineață, undeva la 6 dimineața, telefonul închis. Eu zic, bă, are telefonul închis, probabil doarme, e prea de dimineață. Bun, peste vreo oră sun iarăși, telefonul închis. Îi zic la șofer, în care telefonul închis? Și zice șoferul, nu lasă că sun când ajungem în Milano. No, când ajungem în Milano, îl sun iarăși. E, de data asta sună telefonul. M-am scăpat-o, mi-a luat o piatră de pe inimă. Deja eu eram disperat că îl sunasem de vreo 4-5 ori și telefonul era închis. Sună telefonul și nu răspunde. Zic, bă, acum sună telefonul, dar nu răspunde. Și zice ăla, bă, sper că nu-ți dă țeapă, tu-l cunoști? Și zic, da, îl cunosc, e de la mine, de aici, de la țară, sunt prieten cu el de atâția ani, ne cunoaștem de atâta timp. Și zice, a, nu, atunci las, că nu te țăpești, doar nu fi nebun să te lese pe drumuri. Îl mai las 10 minute, sun din nou. Nici de data asta nu răspunde. Îl mai las 15 minute, sun din nou. Îl mai las 10 minute, sun din nou. Bă, sun de vreo 4-5 ori și băiatul ăsta, prietenul ăsta al meu, nu răspunde. Mamă! Am început să transpir, am început să am emoții, am început să mă panichez. Îți dai seama, eu nu aveam decât aia 60 de euro care deja îi dădusem la șofer. Șoferul zice, bă, prietene, dacă nu răspunde noi ce facem? Și zic, bă, nu știu, habar nu am, mă las aici, mă duc, dau cu bolovanul într-un geam să mă ia poliția să mă trimită în România, că altă posibilitate nu am. Banii care i-am avut i-am dat ție, nu am decât telefonul ăsta, pașaport, buletin și haine și mâncare. Bă, frate, îl sun de 10-15 mii de ori și nu răspunde. Îi dau mesaj, bă, am ajuns în Milano, suntem aici, așteaptă omul să răspunzi, ce fac, unde mă lași, trebuie să vii să-mi dai banii. Bă, nu mă lăsa așa, bă, ajută-mă, bă, nu fi bulangiu, bă, haide, răspunde la telefon sau spune-mi să știu naibii ce să fac. Bă, fraților, îl sun și nu răspunde la telefon. Într-un final s-a săturat să tot îl sun și și-a închis omul telefonul. Și zic la șofer, bă, se pare că și-a închis telefonul. Șoferul zice, bă, copile, nu știu ce facem, dar mie nu-mi plac chestiile astea. A început să mă ia și la mișto, eu m-am panicat, am început să plâng de disperat ce eram, de ciudă că nu răspundea la telefon. Vă dați seama, să ajungeți într-o țară străină fără niciun ban în buzunar, să nu știți limbă, să nu știți nimica și șoferul să te ia la mișto să zică, da, ai venit în Italia la furat, dar vă duceați la ciordit, de ce ai venit? Locurile de muncă nu cresc pe garduri și chestii de genul ăsta. Și eu m-am panicat, vă dați seama, am văzut că începe să-și bată joc de mine și să vorbească la mișto. Am zis, aia e, rămân pe aici boschetar. N-am decât să mă duc să dau cu bolovanul într-un geam, decât aia am trecea minte. Să dau cu bolovanul într-un geam sau să mă duc direct la poliție. Dar la poliție ce dracu vorbeam cu ea, că eu nu știam italiană. Bă, frate, tot așa vreo 2-3 ore, a stat șoferul ăsta cu mine 3 ore. Timp de 3 ore nu și-a deschis telefonul, nici n-a dat mesaj, nici nu m-a sunat, nici nimica. Șoferul a început, după aia a văzut că nu mă ia ăla, a văzut că am început să plâng, că sunt disperat, că chiar era, chiar nu aveam niciun ban, chiar nu aveam nicio posibilitate, chiar nu știam nimica, pur și simplu am fost mințit de prietenul meu. Șoferul a zis, uite, sincer, nu te pot lăsa aici, că suntem oameni. Te iau cu mine în Spania și dacă e săptămâna viitoare când mă întorc în România, te aduc în țară și vezi tu cum faci și îmi dai banii. Îmi lași buletinul și vii, mă cauți și îmi dai banii. Și am zis, da, nicio problemă, chiar v-aș mulțumi să mă ajutați să ajung în România. Și aia a fost. De acolo, din Italia, am plecat în Spania. Între timp, prietenul meu nu m-a mai sunat, nu a mai dat niciun semn de viață, nu am mai auzit nimic de el. No, în drum spre Spania am mai vorbit și zice omul ăsta, uite, noi facem transport, mai cunoaștem persoane pe acolo, avem apartament în chirie, dacă vrei poți să rămâi vreo 2 săptămâni în Spania, să vedem dacă îți găsim ceva de muncă, dacă vrei să muncești și stai în Spania, că bănuiesc că în Italia te duceai tot pentru bani, tot să muncești. Și am zis, da, vă dați seama că nu mă duceam la furat, cum a zis prima dată. Și zice, stai liniștit că am glumit. Era doar o glumă să văd cum reacționezi. Stai liniștit, lasă că vedem noi cum facem. Ajungem în Spania, mergem la el acasă, îi spune lui nevastă, uite pe copilul ăsta, l-a luat cineva în Italia, i-a dat țeapă, nu l-a mai sunat, nu mai răspuns la telefon, mi-a dat decât 60 de euro pe drum. N-am putut să las acolo, l-am luat, poate găsim ceva de muncă aici, dacă nu, peste 2 săptămâni când vin eu și mă duc înapoi în România, îl iau în România și vede el cum face și îmi dă banii. No, fraților, cam așa am ajuns eu în Spania, prima dată. Într-adevăr, m-au ajutat foarte mult oamenii ăștia, mă țineau la ei în casă,
îmi dădeau bani de țigări, m-au ajutat să-mi găsesc de muncă, mi-a găsit de lucru, am lucrat cu cineva în construcții, tot așa Saraol, îl ajutam că eu habar n-aveam nicio meserie, nu știam nimica. Într-un final mi-am găsit ceva stabil de muncă, m-am achitat de toate datoriile la oamenii ăștia, m-am mutat în altă parte în chirie pentru că vreau să stau undeva singur, pentru că la ei era foarte mare dezastru. În camera în care stăteam eu, ei depozitau pachetele care le aduceau oamenii să le trimită în țară și na, aveam spațiu foarte mic, aveam decât un pat, nu aveam televizor, nu aveam nimic. Și aveam nevoie de odihnă, era foarte mult stres acolo pentru că îi ajutam cu bagajele, îi ajutam cu coletele. Și când am dat de un loc de muncă stabil, le-am zis, uite, eu trebuie să mă mut, este stresant, eu vă ajut în continuare, sâmbăta, duminica, nicio problemă, nu uit că m-ați ajutat, dar nu, aș prefera să mă mut undeva, să am și eu un spațiu, să am și eu camera mea, să, nu știu, vreau să-mi cumpăr și eu un laptop, vreau să-mi cumpăr și eu un televizor, să fiu și eu altfel, să nu fiu închis numai în camera aia. Eu eram foarte, nu știu, foarte rușinos de ei, stăteam tot timpul mai retras, mă simțeam puțin aiurea, pentru că vă dați seama, eu nu aveam niciun bani și stăteam pe banii lor. Fumam, mâncam pe banii lor, mi-au cumpărat haine, mi-au cumpărat de încălțat, deci pur și simplu m-au înfiat. Mi-a fost foarte greu, dar până la urmă am reușit să mă pun pe picioare, am reușit să am un serviciu stabil și am reușit să mă pun pe picioarele mele și să fiu independent, să nu depind de nimeni. Și multe, mai sunt foarte multe de spus, dar dacă este, o să vorbim în alt videoclip despre așa ceva. În mare parte vreau să vă spun cum mi-a dat țeapă prietenul meu cel mai bun, cum m-a lăsat amanet în Italia și cum am ajuns eu în Spania. Nu tot timpul am fost avut și eu am plecat de la zero. Zero. Tot ce am în ziua de astăzi am pe munca mea și pe bani cinstiți. Munciți, nu bătăi de joc, țepe, să dau țepe cu mașini sau chestii de genul ăsta. Eu când am venit din Spania am venit cu niște bani și să nu stric banii aia, iurea m-am apucat să cumpăr chestii. Mașini, calculatoare, telefoane, laptopuri, orice cumpăram la prețuri de nimic și le vindeam mai departe. Și uite așa, dintr-o sumă de bani am făcut o sumă mai mare de bani, am reușit să-mi cumpăr o garsonieră, am reușit să-mi cumpăr un teren unde vroiam să-mi fac o casă. Dar și cu terenul ăla mi-am luat țeapă de la primărie. O să fac un video și despre asta. Nu există nicio persoană să se vaite de mine că i-am dat țeapă cu vreo mașină și că nu-i merge mașina și că a fost mașina altceva față de ce i-am spus. Tot timpul când am vândut o mașină, eu am specificat problemele pe care le are. Mașinile de la mine au plecat în stare perfectă de funcționare, nu cârpite, nu legate cu sârmă, nu peticite. Eu când am cumpărat o mașină și a avut o problemă, dacă am putut să o rezolv, am rezolvat-o. Dacă nu, la vânzarea ei, am menționat problema. Ok, oameni buni, încheie episodul ăsta aici. Dacă v-a plăcut acest videoclip, o să fac alt video în care o să vă spun mai multe peripeții din viața mea. Și cam atât pentru ziua de astăzi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like. Dacă nu v-a plăcut, bineînțeles, un dislike. Și până data viitoare, v-am pupat, bye bye. Nu uitați de Instagram, Mihaile Ștefan Vlog. Nu uitați de grupul de Facebook, Samsar Auto, 6442 de persoane. Puteți să publicați anunțuri cu mașini. Uitați, o grămadă de lume lasă pe aici mașini, că vând, că cumpără, probleme despre anumite chestii. Înscrieți-vă în grup, follow contul meu de Instagram, verificați site-ul Samsar Auto să vedeți câte locuri mai sunt disponibile. Și cam atât pentru ziua de astăzi. Bye bye!